Hai să decorăm materiale textile cu culori acrilice. Bună, sunt Anca sau Noctisart și în acest tutorial vei afla cum poți folosi culorile Setacolor ca să decorezi materialele tale textile preferate. Înainte de toate, hai să vedem ce materiale voi folosi. Pentru că pictez pe material textil, folosesc culori dedicate acestui scop, din gama PBO Setacolor. Acestea aderă bine pe textile, sunt flexibile și rezistente în timp. Folosesc pensule sintetice de diferite dimensiuni, dar culorile pot fi aplicate și cu bureți. Mediumul meu preferat este cel expandabil, care creează tușe în relief. Am nevoie și de un suport mai solid care să susțină materialul textil. Să nu uităm paleta pentru culori, borcanul de apă și șervețelele. A, da, piesa de rezistență. Fierul de călcat. Nuanțele Setacolor sunt disponibile în două familii mari. Setacolor Light sunt transparente și pot fi folosite pe textile albe și Setacolor Opac, care sunt numai bune pentru textile negre sau colorate. Tot în familia opacă mai sunt incluse și câteva nuanțe cu efecte diverse. Cu gama catifelată poți crea tușe în relief, care sunt și plăcute la atingere. Cu gama strălucitoare și cea perlată poți adăuga efecte magice pe materialele tale. Mai poți crea un efect de relief folosind mediumul expandabil, care se poate adăuga în orice nuanță dorești. Și poți folosi variantele spray pentru efecte diverse. Ah, splendid! Hai să trecem la treabă. Folosesc suportul ca să susțină materialul și să oprească fluxul de lichid care poate păta spatele sacoșei. Voi decora o sacoșă de pânză din bumbac cu două dintre temele mele favorite, planete și flori sakura. Dacă vrei să pictezi forme mai detaliate, poți desena o schiță în creion sau poți folosi tehnica stencil. Creionul se va duce la spălat fără probleme. După ce am trasat în mare schița în pensulă, mai adaug un fundal de bază pe sacoșă folosind spray-ul. Acum că am schițat în mare compoziția picturii mele, îmi pregătesc nuanțele de bază. Folosesc culorile Setacolor opace pentru pictura aceasta, dar și în general, pentru că pictez cel mai des textile negre sau închise la culoare. Dacă vrei să experimentezi cu pictura pe textile, poți începe întâi folosind doar culorile primare. Din ele poți obține orice nuanță dorești. Te invit să urmărești tutorialele precedente ca să vezi cum poți îmbina nuanțele primare pentru a-ți extinde paleta de culori. Pentru că pictam foarte mult pe material textil, mi-am luat și anumite culori în cantități mai mari, cum ar fi alb, negru sau culorile primare. O parte din nuanțe sunt disponibile și în cantități mai mari, de 1 litru sau 250 de ml. Culorile PBO Setacolor le găsiți în magazinele Profiart sau pe profiart.ro. Îți recomand să folosești pensule de mai multe dimensiuni ca să acoperi mai ușor diferite zone de interes. De exemplu, pentru planeta principală am folosit o pensulă mai lată și cu vârful rotunjit ca să pot reda forma arcuită mai ușor. Pentru detalii și celelalte astre, ramuri și flori, am alternat pensule mai mici cu perii mai lungi sau mai scurți. Culorile pot fi folosite direct din tub sau le poți dilua cu apă pentru a le îmbina sau aplica mai ușor pe material. Ele sunt absorbite ușor de țesătură, iar pentru textilele albe poți colora totul chiar de la primul strat. Astrelor vreau să le dau un efect magic, sidefat, iar pentru asta folosesc culorile din gama perlată, care își schimbă nuanța în funcție de unghiul din care privești. Le-am aplicat la final după ce am pictat baza planetelor ca să fie mai evidente. Când le aplici pe textil, culorile se usucă mai greu, așadar ai timp să creezi degradeuri sau să trasezi tușe mai evidente. Pentru textilele colorate sau negre, poți folosi 2 sau chiar 3 straturi de culoare. Dacă vrei să aplici mai multe straturi, trebuie să aștepți să se usuce cel precedent. Ai grijă totuși să nu exagerezi, adăugând prea multă cantitate de culoare. Culorile light au o compoziție mai lejeră și pătrund ușor în țesătură, iar cele opace sunt mai consistente și le poți adăuga strat peste strat, având o acoperire puternică. Dacă vrei să pictezi pe textile deschise la culoare, poți folosi chiar combinații de nuanțe light și opace.
Poți amesteca nuanțele din gama strălucitoare cu cele mate sau light, dar evident consistența strălucirii se va mai diminua. Totuși, eu am mai amestecat gamele perlate și strălucitoare cu cele mate pentru anumite degradeuri, tocmai pentru că doream să le dispersez ușor pe margini. Îți recomand să experimentezi ca să descoperi ce se potrivește cel mai bine pentru proiectele tale. Nuanțele Setacolor sunt potrivite pentru pictura pe bumbac, dar le poți folosi și pe alte materiale textile. Înainte să începi lucrarea ta, recomand să testezi culorile pe un material de probă sau pe o margine ascunsă a textilului pe care vrei să-l decorezi. Culorile pot fi folosite și pe fibre sintetice, dar e bine ca materialul să conțină măcar 50% fibre naturale. Recomand să pictezi pe un material cât mai neted, care nu are striații sau relief, să nu fie supraelastic sau prea mulat. De asemenea, dacă materialul este mai gros, îmi oferă un suport mai solid când pictez în mai multe straturi de culoare. După ce am terminat și pictura de baza florilor, trasez câteva tușe de culoare, în care adaug mediumul expandabil. Pentru un efect mai vizibil, combin 50% medium și 50% culoare, apoi aplic în 2 sau 3 straturi tușele în relief ca să fie mai evidente. Recomand acest medium pentru detalii, contururi, litere sau alte elemente pe care vrei să le evidențiezi în pictura ta. Relieful tușelor tale va fi evident după ce fixezi pictura cu fierul de călcat. Culorile se usucă în 60 de minute la aer, iar după aceea trebuie fixate prin expunerea la căldură ca să reziste în timp. Pictura se fixează aplicând fierul de călcat timp de 5 minute, dar ai grijă să nu calci direct pe pictură. Poți călca pe dos sau poți aplica un material textil sau o hârtie albă peste zona pictată. Altfel, există posibilitatea să rămână urme de culoare pe alte suprafețe nedorite. Și, încă un lucru foarte important, textilele decorate trebuie spălate pe dos, la maxim 40 de grade. Astfel, pictura va fi protejată și va rezista mult timp. Și e gata! Acum hai să pictezi și tu pe tricoul tău preferat sau pe orice material textil îți dorești și postează lucrarea ta pe Instagram cu #profiartxnoctisart și ne poți da tag pe paginile noastre. Spor și creativitate!